Cu siguranță ai văzut că toate cablurile pentru căști au un număr de linii pe ele. Numărul lor are o semnificație aparte. O singură linie reprezintă sunet standard, două linii reprezintă sunet stereo, adică sunet ce diferă de la o ureche la alta, iar trei linii înseamnă sunet stereo împreună cu un microfon incorporat. Punctele colorate de pe periuțele de dinți îți indică momentul în care ar trebui să-ți schimbi periuța. Dacă acestea se decolorează, atunci e momentul să-ți schimbi. Monedele au pe laterală o serie de creste. Asta deoarece, în trecut, când erau făcute din metale prețioase precum aur sau argint, lumea obișnuia să taie monedele de pe margini și să le topească într-o monedă nouă, ceea ce nu era deloc ok. Crestele indicau faptul că moneda era intactă. În zilele de azi, crestele au rămas doar o tradiție. Motivul pentru care există margini mari pe paginile de hârtie se datează de câteva secole. Cum șobolanii obișnuiau să mănânce hârtia de pe colțuri, a început să fie adoptată ideea de margini pe foi. Capacele de pixuri au găuri în capăt. În cazul în care înghiți din greșeală un astfel de capac, datorită găurilor, nu o să-ți fie tăiată respirația. Gaura de pe mânerul unei ticări este special creată pentru a ține ustensile de bucătărie fără a murdări masa sau aragazul. O lingură pentru paste are o gaură înăuntru ce îți permite să măsori câte paste trebuie puse pentru a servi o porție. Punctul negru de pe spatele unui iPhone este de fapt un microfon. Este folosit adesea pentru filmări sau înregistrări de sunet. Ai observat vreodată săgeata mică, albă, de pe indicatorul de benzină al mașinii tale? Ei bine, aceasta îți arată pe ce parte a mașinii trebuie să pui benzină, fie pe stânga, fie pe dreapta. Pe orice tastatură o să observi două creste mici pe tastele F și J. Dacă vrei să scrii rapid și eficient, fără să te uiți în continuu pe taste, aceste creste te ajută să-ți localizezi rapid centrul tastaturii și să-ți poziționezi mâinile în așa fel încât să-ți poți folosi toate cele 10 digite când scrii. Cele trei culori din pasta de dinți au o semnificație specială. Roșu este pentru gingii, albul ajută la albirea dinților, iar albastru dă mirosul plăcut. Desigur, pastele de dinți cu o singură culoare conțin toate aceste ingrediente, doar că amestecate. Sertarul de sub cuptor nu este făcut pentru a ține diferite ustensile de bucătărie. Rolul lui inițial era de a păstra mâncarea deja făcută caldă, cât timp alte preparate încă erau în cuptor. Pe capacul de la tic-tac-uri se află niște denivelări puse special pentru a putea scoate exact un tic-tac. Totuși, cu toții luăm mai multe tic-tac-uri deodată, așadar acestea nu-și mai au rostul. Monedele din Anglia au pe spate diferiți lei, îmbinate cu niște forme geometrice ce par puse la nimereală. Însă, dacă așezi monedele strategic, vei vedea că se formează stema Regatului Unit. Ești pierdut în pădure și vrei să te întorci rapid la focul de tabără, unde se află restul prietenilor tăi. Din fericire pentru tine, poți să folosești această clapă pe post de fluier, astfel localizându-ți grupul mai ușor. Nu-mi spune că nu ai remarcat niciodată faptul că buzunarul tău de la blugi conține un alt buzunar. Povestea acestui mini-buzunărel este una foarte surprinzătoare. În secolul al XX-lea era folosit pentru a ține ceasuri de buzunar. Evident că de atunci ceasurile au fost înlocuite de telefoane mobile, așadar buzunarul acesta nu mai are niciun rol azi, ci este ținut doar pentru tradiție. Geamurile de la cuptoare cu microunde nu sunt 100% transparente. Acestea au cercuri transparente mici, dar în rest sunt acoperite cu material negru ce te protejează de radiațiile puternice ale cuptorului. Tocmai ai intrat în avion și aștepți să decolezi. Uitându-te afară, vezi o mică gaură în geam. Nu te speria. Gaura este special făcută pentru a putea ameliora presiunea ce apare în timp ce avionul urcă sau coboară. Cu siguranță ai văzut periile de pe marginile scărilor rulante. Rolul lor nu este de a-ți curăța pantofii, după cum mulți cred, ci este de a preveni blocarea unor obiecte mici înăuntru lor, cum ar fi șiretele de la pantofi sau pantalonii.
Ai gustat vreodată sushi cu wasabi pentru a-l face mai iute? Ai fi surprins să afli că de fapt acela nu era doar wasabi, ci era o combinație de mai multe ingrediente, printre care și hrean. Motivul pentru care nu se folosește wasabi este că wasabiul este un ingredient foarte scump. 1 kg costă peste 1000 de lei. Știai că puful de pe căciuli a fost creat cu un rol foarte important? În timp de vreme rea, navigatorii pe larg deseori cădeau sau dădeau cu capul, așa că ciuful de pe căciulă ameliora din durere. Cu siguranță ai văzut nasturi puși aparent la nimereală pe blugi. Ei bine, rolul lor este să țină cusăturile dificile în loc, astfel ca blugii tăi să poată ține mai mult. Pe sticlele de ketchup o să vezi numărul 57 scris pe o parte. Ei bine, locul în care este scris acest număr este important, pentru că dacă vreodată nu curge sosul de roșii, poți să apeși aici și sosul o să sară mult mai ușor. Autobuzele, modul favorit de transport prin orașe. Cu siguranță ai văzut că la geamuri apar niște puncte negre. Dar oare care este rolul lor adevărat? Ei bine, motivul pentru care se găsesc astfel de puncte este următorul. Datorită căldurii, deseori apare o diferență de temperatură între sticlă și metal, ceea ce deteriorează ambele materiale. Punctele ajută la egalizarea temperaturii celor două obiecte, astfel făcând structura autobuzului mai rezistentă. Nu ai cum să nu fi văzut bucata de piele în formă de romb de pe ghiozdane. Deși reprezintă un element de design, rolul inițial al acestei bucățele este altul. Puteai cu ușurință să atașezi echipament în plus peste bucata de piele cu ajutorul unei sfori ce trecea prin cele două găuri. Această funcție era în special folosită de alpiniști sau de drumeți.